Raionul Camenca întâmplă în ziua Republicii cu rezultate frumoase. Curentul sezon agricol s-a dovedit a fi destul de reușit. În mediu de pe fiecare hectar au fost recoltate aproape câte 42 centnere de boabe. Este cel mai înalt indice din Republică. E îmbucurător faptul că anul acesta uzine de conserve din oraș, trecut în proprietate de stat și reluat activitatea. Deja sunt fabricate în jurul a 5 milioane de borcane de mazăre verde, 1.700.000 de borcane de porumb dulce. Paralel, se lucrează merele și tomatele. Respectiv, apar noi locuri de muncă și se majorează suma impozitelor transferate în bugetul raional. Grație ajutorului umanitar acordat de Federația Rusă, de la 1 septembrie, preșcolarii a 3 localități rurale vor păși pragul grupelor reconstruite în școlile locale. Participarea la cel de-al 3-lea for investițional a adus la atragerea a $400.000 americani care vor fi îndreptați la construcția zonei de recreație pe malul Nistrului și a stadionului pentru mini-fotbal. Camencenii întâmpină ziua Republicii cu dispoziție majoră și speranță la un viitor fericit. Ce vă dorim și dumneavoastră, stimați concetățeni!